Ne uităm cum a reușit Parisul în câțiva ani doar de 2 mandate de primari să facă orașul Paris, care oricum era oribil, vai morții lui, să devină puțin mai locuibil. Eu sunt din Brașov, iar aici nebunia cu circulația e de vineri până luni maxim. Mulți oameni apelează la trotinete electrice să facă boală. Trotinetele electrice sunt cele mai periculoase căcaturi. Mai nou introdusești de către bolți la un preț decent, alții și l-au procurat personal, iar alții au început să apeleze la biciclete, la picioare sau abonamente la transportul în comun. Cu toate astea, circulația există și în restul zilelor, în afară celor menționate mai sus, dar probabil ușor o schimbare se remarcă, din care trebuie oamenilor care sunt mai relaxați. Da, eu zic întotdeauna, nervii pe care ți salvează să nu mai mergi cu mașina sunt amazing, adică e un improvement. Eu văd la, nu știu, oamenii și la Slăvog. Slăvog a avut mașină, nu știu, până cu 4 ani sau ceva. Și efectiv, nu mai vrea să-și mai ia, că stă într-o zonă de asta de abia te miști dimineața, seara. If you've read anything about urban planning online, then you've probably heard about the changes happening in Paris. Mayor Anne Hidalgo has become famous for her initiatives to reduce car use in Paris and provide more space for walking, cycling, and public transit, especially cycling. Recently, the Paris government has announced they plan to make the city 100% cyclable by 2026, which would be an incredibly fast transition. Doamne, sunt diabolici. Până în 2026? Vai de mine și de mine, dar ăsta e comunism. Now, I've been to Paris many times before, and the buffet was pretty good. But the last time I was in Paris was way back in 2008, and during that trip, we rented bicycles. Here's my wife holding an artifact called a paper map. Kind of like a printout of Google Maps that you could buy in a store in the olden days. At that time, Paris was scary for cycling, and our... Ia uite, domne, cum era. Ai putea zice că e exact ca la noi acum? Foarte interesant cum au reușit în mai puțin de 10 ani să nu mai fie în halul ăsta. Wow, ce interesant! Schimbările chiar se pot face fără să ne sinucidem social din cauza că nu mai avem mașină, fără să ne moară animăluțele. Bă, dar voi vă dați seama, acum am dat seama, dai seama câte animăluțele mor asta, că nu au cu ce să-și ducă animăluțele la veterinar? Doamne, iartă-mă. experience there actually caused us to stop renting bicycles while on holiday for almost a decade. So when I heard about what was happening in Paris, I had to see it for myself. And thanks to my generous supporters on Patreon, I was able to take a not just bike from where I live. I have to say, it's so nice to have multiple train stations to choose from. And when the high-speed trains are this good, it would be crazy to fly or drive. Băi, și așa, mi se pare, știi, și când te uiți la țările astea din Europa de Vest cu infrastructură de trenuri, cât de tare e să știi, să stai în Belgia, să te duci în Paris așa la Caterinca cu trenul. Ba, cum a făcut Engel? Cum a făcut Engel? Ba, ai ajuns în Paris. Ai plecat la prânz, ai ajuns seara. Ba. Nu vrei în Paris? Te duci pe Elveția. Ba. Nu vrei în Elveția, te duci pe Hamburg. Ba. Ba. Și adică doar ideea să ai tren performant și într-o țară ca a noastră, mă duc cu trenul pe Salonic. Mă duc la mare, în Grecia, în zi. Plec dimineața, ajung seara pe insula în Grecia. Fără avion, fără nimic. Mă duc pe Istanbul. Mă duc pe Budapesta. Mă duc pe toate țările astea pe care nu le vizează nici dracu. Fosta Iugoslavie. Now, I had read about what was happening in Paris, but there's no better way to explore this new infrastructure than with a local. So I was really happy to meet up with the man behind Altus Play, the excellent French language cycling channel. So if you notice that there's a guy in an orange sweater in the majority of my cycling shots, then you'll know why. He even provided me with an e-bike to use for the day, which was really great. Though, after a few hours of... Da, apropo de ăștia care zic, domne, cum merg cu bicicleta la muncă, că transpir? Bom, e-bike. Easy. Sunt într-adevăr câteva luni din an în care nu e imposibil, să fim serioși. E puțin mai greu să mergi cu bicicleta. Acum, de exemplu, am scos bicicleta zilele trecute. Am făcut hepatită. Mai sunt și gras.
Am făcut hepatită transpiratorie. Da, sunt câteva luni, a.k.a. alea 2 de iarnă, plus zilele în care mai plouă, plus astea de canicule intensă, în care într-adevăr nu poți. La fel cum nu poți nici cu motorul sau cu scuterul. Dar în rest, așa asta ziceam, cu transpiratul, cu nu știu ce. Eu ți iau de asta electrică dacă nu vrei să dai la pedale. Deși, dacă te uiți, și aia în Olanda și până aia e un health benefit atât de mare să dai la pedale în fiecare zi 40 de minute că e crazy. Chiar m-am uitat într-o zi gen de fix la un video ăsta care îți explica cât de sănătoși sunt toți nordici și toți ăștia de dau la biclă în fiecare zi 40 de minute, că e insane, gen. Faci cardio în fiecare zi, așa la cateringă, cât se duci la muncă. Riding on this bike, I am completely convinced that I will only ever own upright Dutch bicycles. And how am I supposed to cycle around Paris on a bike without a front basket to hold my baguette and flowers? Altus took me on a 30-kilometer trip through some of the newest bicycle and pedestrian infrastructure in Paris, and wow, the changes are incredible. In my head, I was comparing the experience to cycling there in 2008, but most of this is new even just in the past 2 or 3 years. Standing on the corner of Boulevard de Sebastopol and Rue de Rivoli in rush hour, you can really see the changes in action. There are so many people cycling that it's easy to forget that you're in Paris. When you see videos online with lots of cyclists in Paris, they're almost always filmed at or near this intersection. It's also amazing to see just how much space has been taken away from cars. I remember the city being overwhelmed with car traffic, but it's slowly starting to be tamed. There are several lanes that were built during the COVID lockdowns, which you can identify by the yellow paint. And it looks like many of these will become permanent. Some of the permanent infrastructure is really good, such as this cycling path around a bus stop, though they may want to consider raised crossings for pedestrians. And tree-lined paths like this are really nice to see as well. There are also many new bicycle counters like this one to show just how many people... Da, nu, normal. Eu ziceam astăzi în București dacă ar apărea peste noapte benzi de bicicletă. Da, normal. Că tot trebuie să existe și alte condiții pentru pentru a te da cu bicicleta. Să ai umbră, eventual să nu te bată soarele în cap 24 în 24, cum e în București, că am ras toți copacii ca să facem parcări. Chiar și iarna se poate da zăpada și gheața la o parte de pe benzile de bicicletă. Sunt sigur că are și oameni și iarna. Eu personal n-aș avea nicio problemă să ies iarna cu bicicleta atât timp cât ar exista benzi de bicicletă, pentru că am făcut asta, n-am mai fost prin alt oraș. Benzi de bicicletă care să fie cât de cât de zăpezite. La fel cum pot olandezii să meargă non-stop cu bicicleta, cred că putem și noi. Are using these new cycling paths. And some official bicycle wayfinding has been put in place, which originally started as a project by cycling advocates. Interestingly, electric scooters and similar vehicles are very popular in Paris. These are mostly illegal in the Netherlands, so it was strange to be cycling next to so many of them. Paris still has the same Valib bike share system that we used back in 2008. And it even has electric bicycles to rent along with the regular acoustic bicycles. Although some of these bikes are in really rough shape. Mi-am adus aminte. Am stat 3 luni în Germania la un moment dat. Fiind în Hamburg, mă suiam în tren. Mă duceam în Berlin. Că făceam 20 de minute. Și mă mai duceam în Berlin în weekenduri. Și mă dădeam cu ori cu bicla de la oraș, ori cu alea de la, exact ca astea, de la Uber, alea electrice, pe care le-ați mai văzut prin afară. Biciclete electrice de la Uber, alea roșii. Cred că cel mai mult am mers, nu știu, vreo 30 de kilometri dintr-un capăt al celălalt al Berlinului. Zero efort, adică eu trebuie să pedalez la ele, dar aproape merg singure. Zero efort, 30 de kilometri, bam. Că ai pistă peste tot, și chiar și dacă n-ai pistă, te respectă șoferii și nu te calcă.
Altus Play has a video on his channel about the challenges of finding a bike that actually works. It might be time for some upgrades, Valib. You may have heard how a former highway along the River Seine was closed to cars and opened up to all other activities. This space, formerly used as a highway, is now open for people to sit or for kids to play. Oribil. It will be really Iac. interesting to see how this Eu nu vreau așa ceva pe Dâmbovița, să mă bată mama. Eu nu doresc așa ceva, vreau dacă se poate să sărim cu mașinile în Dâmbovița. space evolves as they depave it and turn it into a proper park. Scârbos. These public water taps were really great too. The world needs more of these. Especially this kind that dispense sparkling water. Sparkling water from a public water fountain. Quelle bonne idée, Patty. Ah, wow, se mute într tăiet aici să ne lase. While there were a lot of people around, there weren't too many people cycling here because this is more of a leisure space than a thoroughfare. Most people cycling were on this comfortable two-way cycling path parallel. Ia uite, Doamne, ce diabolic. E efectiv o bandă de mașini transformată în bandă de vehicule alternative. Doamne, dar e diabolic, ăsta e comunism, prieteni. Ăsta e comunism, vă spun. To the river. The famous Nici măcar nu s-au chinuit. Efectiv nu s-au chinuit, doar au trântit o bordură în locul benzii. Unde era banda, au trântit o bordură. That's it. Și nici măcar nu au avut bunul simț, nu știu dacă vedeți, nici măcar nu au avut bunul simț când au asfaltat mai nou pe aici să asfalteze și pe asta de biciclete. Dă-i în pula mea de bicicliști să ia dâmburile. Efectiv, nici măcar nu-i mare căcat. E doar o bordură despărțitoare, la fel cum ești pe Victoria acum. Comfortable two-way cycling path parallel to the river. The famous Champs-Élysées now has a one-way cycling path on each side. Bă, turbația aia, că mi-am aminte. Turbația aia în Roma sau în toate orașele astea cu pavaj cubic. De merg cu trotinetele alea de-i vezi. Cum mergi cu aia, cu zdreanța aia de trotinetă în pula mea pe pavajul ăla. Bă, de-aia atât de funny că îi vedeai non-stop și în Roma și peste tot. Bă, și era atât de funny că era clar că era, adică că de rușinea altora nu se dădeau jos de pe ele. De rușinea că sunt pe ele, trebuie să mergem. Bă, și atât de funny, mă, frate, că îi vezi pe aia cum le fac dinții în gură de la pavajul ăla, dar cumva they keep going. Which is a major improvement. And Paris has plans for an even more impressive design. Doamne, măi, dar e diabolic ce se întâmplă aici. Doamne, iartă, voi vedeți seama câta parcare putea să iasă din tot spațiul ăsta verde? Dați seama câta parcare puteam să facem aici? Puteam să venim cu toții mașini. Mă, că să niște comuniști. In the future. Oh, ce urât. There are many tunnels through the city that have been turned over to cyclists as well. This one, under the Arc de Triomphe, was an older tunnel that was closed to motor vehicles because the height clearance was no longer sufficient. But this one was just closed to cars because Paris doesn't want them here. Anne Hidalgo was re-elected on a promise of removing 70,000... Da, doamna Hidalgo. Doamna Hidalgo, în 2 mandate, nu-și cum pula mea, a reușit să transforme tot ce înseamnă să mergi cu biclele și cu alte ciurucuri prin acest oraș. Parking spaces from the streets of Paris. Da, rege, păi sunt și mașini că abia a început. N-ai auzit că până în 2026 vrea să-l facă full bike? Dar cred că full bike nu înseamnă să elimine mașinile. Cred că pur și simplu înseamnă să ai acces cu bicicleta absolut peste tot, cu benzi și toate cele. Gen pe străduțe cum sunt astea. Which will fundamentally change streetscapes like this one. You can already see this in some places where bicycle parking... Nu a fost sinucidere politică la ea? Ba da, cred că ăștia de merg, cred că toate milioanele astea de oameni de merg cu bicicletele pe aici au urăsc. ...has been installed in a former car parking spot. They even have designated parking spaces for cargo bikes, which is great because these really can be car replacement bicycles. The most absurd change, and by that I mean absurdly great, is on Rue de Rivoli, where the majority of the road has been turned into a massive two-way cycling path, and the remaining lane of car traffic is for taxis and public transport. This cycling path does not need to be this big here.
it could have been made half this size and still been more than enough for the amount of cyclists. But what's clear in Paris is that this isn't just about cycling. It's a political statement. Building this road with a small two-way cycle track off to the side is what every other city would do. But here, they are making a strong statement that the roads of Paris will no longer be ruled by motor vehicles. So you're probably thinking, this all sounds pretty great. And it is. The transformations that have happened in Paris in such a short time are nothing short of extraordinary and should absolutely be an inspiration to cities all over the world. But the glowing articles you may have read online are only telling one side of the story. There's a famous effect called Paris syndrome, experienced mostly by people from the Far East who have heard wondrous stories about beautiful Paris and are devastated when they visit and find that the reality of Paris is much different than what they expected. Puțin București aici a rămas, puțin București. Să termină banda. I feel like there's a similar effect with... Băi, atât de fain, nu știu dacă ați fost vreodată pe banda de biciclete de la aia care duce spre Herăstrău. M-am dat toată pe tot parcursul benzii de biciclete, practic de la Unirii până la Herăstrău. Banda efectivă oficială e doar pe Victorie, dar pe urmă mai e banda de aia pe trotuar, că e trotuarul foarte mare. Și ați văzut că la Herăstrău se termină... Gata. Nu mai o să te mai duci. Te duci înapoi dacă vrei, că nu mai există trotuar. Nu mai există trotuar. Dacă vrei, pula, nu știu, te întorci, faci ceva. O iei prin lac, nu știu ceva. The bicycle infrastructure. Because if you've only heard about cycling in Paris from Brent Todarian's Twitter account, give him a follow by the way, he's great, then you might be disappointed when you visit because there are a lot of rough edges and it's very much a work in progress. Ia uite, cam București. Dar se schimbă, vezi tu? If you deviate even slightly from the streets that have been improved, then you're very quickly dropped back into the old Paris I remember, weaving between cars on traffic-clogged streets. And it's sometimes pretty nerve-wracking to cross huge intersections like this one without any protection for cyclists. While the repurposed car tunnel under the Arc de Triomphe is great, it's only useful if you're cycling in that direction. And the traffic circle above is as insane as it's ever been. It's fine though. We only saw one crash in the 3 minutes we were standing there. This guy was brave enough to go straight through the middle of it. But when we cycled through, we stuck close to the far edge. This was still the most nervous I've been on a bicycle in many, many years. In Amsterdam... Lucru care este efectiv prezent în fiecare zi în București și de asta zic că trebuie să ai un suicide pact sau ceva să te dai cu bicla prin București. I've been on a bicycle. Adică exact așa se simte, gen zero prioritate, zero observație, zero orice. In many, many years. In Amsterdam and most of the Netherlands, the streets became bicycle friendly over the span of several decades, and roads were redesigned when they were due for resurfacing or other major construction work. In Paris, they're not waiting decades, nor should they, but that does mean that the infrastructure is being installed as quickly as possible, even if it means installing something that's not exactly an ideal design. For example, here a two-way cycling path switches sides right before an intersection, resulting in an awkward and confusing traffic light and transition. And it makes for bizarre connections to a street like this that would require crossing the road twice to access the way you're supposed to. Unsurprisingly, many people just take the most direct route to where they're going, but that means cycling the wrong way down the street. Another example is here, at the end of the runway-sized bicycle path on Rue de Rivoli. The bicycle lane continues into a shared space with pedestrians with no indication of which way you should go. I assume you'll get used to this, but I was confused cycling here for the first time. One of the things I found very dangerous, coming from the Netherlands, is that there are very few traffic lights for bicycles, and when there's no dedicated bicycle traffic light, you're supposed to follow the pedestrian signals. But these signals are not always clear or visible when cycling, so they can lead to dangerous situations. Did you notice that I just ran a red light here? Because I didn't.
Some intersections do have bicycle signals, and more of these will inevitably be installed, but in the meantime, you have to be really careful. Besides the close calls at red lights, there were a few scary moments, like this painted bicycle gutter where I got cut off by a truck coming up to this area under construction. So Altus decided to stop and fix the problem, at least temporarily. Wide bicycle lanes are great, of course, but it also means space for trucks to park in them. But at least this woman could cycle past, so that's an improvement. And of course, there are still plenty of By the way, cu pista de biciclete de pe Calea Victoriei, pista de biciclete de pe Calea Victoriei este parcare pentru toate camionașele de aprovizionare de la restaurante. Da? Deci pista de biciclete pe Victoria e parcare pentru ăla de vine să aducă apă, ăla de vine să aducă mâncare, ăla de vine să aducă gheață, ăla de vine... Și toată ziua, bună ziua, ei sunt parcate, nu poți să mergi 1 kilometru pe pista aia fără să dai de un camionaș parcat, cel puțin în prima parte a zilei. Adică nici pista de biciclete pe Victoria nu e o pistă reală de biciclete dacă toată lumea parchează pe ea când vine să-i aprovizioneze pe ea. Eu înțeleg că n-au pus să-i aprovizioneze. Zic doar că e o glumă proastă să faci asta. Drivers in Paris. I even got to see someone driving backwards down the street, something that I haven't seen since I lived in Belgium. At least this guy stopped for the pedestrians in the zebra crossing, so it's better than Brussels. Speaking of which, pedestrian priority at zebra crossings is not always clear and actually depends on whether or not the pedestrians have a light. So, which of these crossings have pedestrian priority and which have cyclist priority? Well, it's hard to tell, especially when cycling. And some, but not all, red lights have this sign, which allows cyclists to treat the red light like a yield sign. But since this isn't well known, it can result in people getting upset about cyclists running red lights when it's actually permitted. It's likely that these inconsistencies will get worked out and people will start to understand the rules over time, but it's another example of the growing pains that Paris is going through by changing so quickly. Of course, pedestrian priority has always been a problem in Paris. For example, technically pedestrians have priority over cars at this crossing, but how many people are actually brave enough or stupid enough to start walking? Unsurprisingly, these people wait until all the cars have passed before attempting to cross. Ca în București. But while it may be a little București, singurul oraș în care mulțumești la șofer că te lasă să treci trecerea de pietoni. Stai ca sclavul și la un moment dat vine unul care respectă legea, se oprește și zici, mulțumesc, și mai și fugi. Să-mi bam, doar în București am văzut asta, să nebunesc. rough around the edges, Paris is becoming a better city, and it's changing fast. Too many cities... Bine, ok, doar în București am văzut eu pentru că e atât de întâlnit că e nu știu, mi se pare că la orice trecere de pieton vezi pe cineva care fuge pe trecerea de pieton sau care mulțumește. I've visited are wasting time on pilot projects that spend years telling us what we already know about good street design. Dă-nu 58 de ce? Așa e civilizat. Civilizat e să zici, mulțumesc că mă lăsați pe mine să trec strada, domnul mașină. But here, they're moving forward as quickly as possible, and that's great. Se vede că nu conduci pentru că ai doar perspectiva pietonului. Da, pentru că este singura perspectivă care contează în orașe atât de aglomerate. Punct. Perspectiva șoferului este 0 din toate punctele. Tu ca șofer ai 0 drepturi într-un oraș de genul ăsta. Punct. Supără-te pe mine, dar nu poți să tu... Deci tu poluezi, tu fuzi bugetul primăriei, tu îmi iei spațiile verzi, tu îmi iei spațiile din fața blocului, tu îmi parchezi pe trotuare de nu poți să treci cu căruciorul. Tu. Da, aia e singura perspectivă care contează. A omului, nu a mașinii. Că tu nu mai ești un om în mașina aia, ești o mașină care ocupă 8 metri pătrați, 12 pe ăla de parcare, care existi. Și nu mă lași pe mine să mă duc în parc. Da, tu consumi combustibil, tu fuzi planeta, tu. Da, deci singura perspectivă care contează este a pietonului. Și tocmai de asta, toate orașele de genul Parisului, care iată abia începe să facă căcaturile astea, respectă mai întâi pietonul și după...
și după mașinăriile de toate felurile. Inclusiv trotinete căcăcioase și pula mea. You can't change a city overnight, but Paris is doing the next best thing. I just can't wait to see what it's like the next time I visit, which will be a lot sooner than last time. Je tiens à remercier mes supporters sur Patreon qui ont Bine, rege.